Iată un exemplu de așteptare versus realitate. În clipul de azi îți voi spune ce e un stand-up paddle, unde se poate practica și cum trebuie să te echipezi. Rămâi până la final să afli și cum se umflă o placă de stand-up paddle, dar și sfaturile specialiștilor. Mă gândesc la tine. Vreau să petreci mai mult timp pe placă, nu sub ea. Stand-up paddle-ul este un sport de apă, care, spre deosebire de surf, pentru care ai nevoie de o placă asemănătoare, poate fi practicat și pe ape liniștite, fără valuri. Adică la mare, pe lac sau în delta. Înainte de a intra la apă, trebuie să te echipezi corespunzător, așa că te voi ajuta eu cu asta. Placa de stand-up paddle. Începând cu placa de stand-up paddle, este foarte important să o alegi pe cea potrivită apei pe care vei ieși la văslit, dar și activităților pe care vrei să le practici pe ea. Spre deosebire de plăcile de surf, cele de stand-up paddle sunt mai groase, cu o lungime ce poate ajunge până la 3,5 metri, 1 metru înlățime și 10-12 cm grosime. Plăcile de stand-up paddle sunt din materiale diverse: plastic, aluminiu, lemn sau fibră de carbon. Iar forma poate fi plană sau asemănătoare unei chile de navă. Materialul și forma unei plăci de stand-up paddle influențează stabilitatea pe placă și viteza de vâslire. Acum, chiar dacă nu-ți recomandăm asta, dar ți-ai propus să ajungi pe stand-up paddle până în insulele grecești, vezi și tu la ce tip de placă te orientezi. Alege placa de stand-up paddle cu dimensiunile care se corespund activităților pe care vrei să le faci. Spre exemplu, dacă ești începător sau vrei să faci yoga pe placă, alege una mai lungă și mai lată, care îți va oferi stabilitate sporită. Așa că, în funcție de scopul plăcii, acestea sunt împărțite în următoarele categorii. Plăci all-round, pentru orice activitate. Plăci touring, de competiție. Plăci de surf. Plăci de yoga sau pescuit și plăci gonflabile. Pentru sfaturile specialiștilor de mai încolo am folosit o placă gonflabilă. Echipament. Dar până atunci, hai să-ți spun și cum să te îmbraci. Nu vei avea nevoie de cine știe ce echipament, doar nu urci pe munte. Ai două opțiuni. Fie costum de baie sau costum de neopren dacă nu vrei să te uzi, sau pantaloni scurți și o bluză sau top. Dacă alegi a doua variantă de echipament și vei ateriza în apă, te vei uda și usca mai greu. Să nu zici că nu ți-am spus. Dacă bate soarele prea tare, pune-ți ceva pe cap ca să eviți insolația. Iar dacă vrei să-ți protejezi și picioarele de un teren mâlos, pietre sau alte suprafețe pe care nu ai aderență cu talpa goală, ia cu tine și pantofii de apă. Nu uita să-ți atașezi lesa de picior ca să nu stai să înnoți după placă de fiecare dată când cazi în apă, ci să o ai la îndemână, sau mai degrabă la îndepicior. Râdem noi, dar siguranța ta trebuie tratată cu seriozitate, așa că nu uita să porți vesta de salvare atunci când practici stand-up paddle. Cum umfli placa? Gata! Acum știi cum să-ți alegi placa, dar și echipamentul. Hai să navigăm! După cum ți-am spus, specialiștii noștri vor folosi o placă de stand-up paddle gonflabilă. E ușor de transportat, dar trebuie umflată. Pentru asta poți folosi pompa manuală cu care vine placa sau una automată din dotare. Deschide supapa și asigură-te că este limpede de resturi, nisip sau murdărie înainte de deschidere. Atașează furtunul pompei la supapa plăcii. Umflă placa cu ajutorul pompei până când pompa indică 15-18 PSI. Atenție! Dacă depășești aceste valori, se anulează garanția. După umflare, închide supapa învârtind în sensul acelor de ceasornic pentru a se bloca în poziție. Sfaturi de practicare. Efectiv, pașii pe care trebuie să-i faci pentru a ajunge să stai în picioare pe stand-up paddle.
Acum ai toate informațiile necesare pentru a te apuca de stand-up paddle, așa că spor la văslit! Dacă vrei să afli mai multe despre istoria acestui sport, ți-am pregătit un articol pe blogul Hervis. Găsești linkul mai jos în descriere. Ți-a fost de folos acest video? Nu uita să-i dai like și share. Dacă totuși sporturile de apă nu te conving, dar vrei să petreci timp de calitate în natură, uită-te în continuare la videourile noastre despre camping și echipamentul pentru drumeții la munte.